Bună seara, doamnelor! Bună seara, domnilor! Bine v-am regăsit la ora de politică. Astăzi am invitat în studio pe doi dintre artizanii ultimei acțiuni politice mai de Doamne ajută la nivelul județului Suceava și mă refer aici la alegerile care au avut loc la nivelul organizației județene Suceava a Partidului Mișcarea Populară. Este vorba despre președintele ales, proaspăt ales al organizației județene, domnul Cornelu Popovici, și despre președintele Comisiei de Integritate și Arbitraj, domnul Adrian Tabarcea. Bună seara, domnilor! Bună seara, domnule Chira, bună seara și Hristos a înviat telespectatorilor Intermedia Suceava. Bună seara, domnule Chira, și bună seara telespectatorilor Intermedia. Domnul Tabarcea, felicitări pentru alegerile. Dumneavoastră este pentru prima dată când sunteți într-un studio de televiziune și în direct, am înțeles? Așa este și, sincer vă spun, am și un pic de emoții în momentul de față. Dar este pentru prima dată când sunt în direct, ca să spun. În politică de când sunteți? În politică am activat aproape 4 ani de zile în municipiul Iași. Practic am stat... La ce partid? La PNL, la fostul PNL. Sau la PNL-ul original, să-i spunem așa, îi spun eu. Nu la marele PNL. Însă vremurile m-au îndreptat spre Suceava și eu, poate pe parcursul emisiunii o să vă spun și de ce am ajuns în Suceava. Am reajuns în Suceava. Sunt sucevean, oricum, jet budget, născut în Suceava. Și ați găsit liniștea și... PMP Suceava. De mult, o să vă spun și asta tot pe parcursul emisiunii, nu pot să spun că am găsit liniștea, poate că neliniștea m-a îndrumat să ajung la PNL, la Partidul Mișcarea Populară, în momentul de față. Și sunt bucuros că aici m-au primit cu brațele deschise și cred că totuși va fi ok, mă voi regăsi în acest partid. O să trecem atunci mai târziu la dumneavoastră, întâi să felicităm, să-i dăm cezarului cel al cezarului, să-i dăm președintelui cel al președintelui, cum se spune. Domnule Popovici, felicitări! Ați candidat de unul singur și ați reușit să ieșiți totuși președinte. E mare lucru, să știți, acum în guvernarea asta, în mandatul ăsta domnului Ponta, sunt care se mai duc la concurs singur și nu prea reușesc să ia. Și tu la ce ne faceți referire la subiectul discuției unei emisiuni anterioare. Nu, acțiunea care s-a întâmplat sâmbătă în cadrul organizației noastre a fost o acțiune firească și normală în construcția unei formațiuni politice. Au fost primele alegeri ale Partidului Mișcare Populară, organizația Suceava, și poate, știu, adversar politic sau chiar partea mediei s-ar fi așteptat, obișnuită fiind cu celelalte moduri de competiție acolo unde există, în partide cu un istoric mai vechi. Cum vă spuneam, în această construcție era și normal ca oamenii care au participat și care au pus umărul și au construit această formațiune politică să-i găsești pentru prima dată așezați într-o anume structură. Sunt de acord și sunt adeptul unei competiții în cadrul unei organizații, pentru că ea duce la ceva constructiv. Sunt sigur că la următoarele alegeri în cadrul organizației aceasta va exista în organizația PMP Suceava, dar suntem la început de drum și trebuie să conservăm ceea ce avem și să dezvoltăm. Noi plecăm de la un capital de aproape 6% în județul Suceava și ne interesează să-l ducem undeva spre 15%. O competiție câteodată poate să mai scadă O competiție internă, sigur că da. Despre asta era vorba, că am candidat de unul singur și fiecare din colegii mei au candidat de unul singur, dar în final am candidat toți cei care am pus umărul la această construcție pe care am reușit să o aducem la acest nivel, până la acest nivel în momentul de față în județ. O întrebare care a stat pe buzele mai multora, dar poate dintre adversarii dumneavoastră politici, a fost, domnule, de ce au făcut acolo unde au făcut și de ce au dat atât de multe funcții, fiind un partid tânăr nou, se presupune că trebuia să fie un nucleu puternic și restul de acum înainte să se concretizeze într-o... Doamne Chira, construcția politică și fiecare formație bună politică și o face după cum crede, de cuvință, că se așează mai bine în teritoriu, se raportează și la adversarul politic pe care îl are în față și are în vedere de a aduce un plus de valoare în cadrul organizației. Nici n-am încercat să țin cont de părerea unui adversar politic, pentru că sunt sigur că nu-mi dorește binele. Eu spun punctul lui de vedere așa cum îl vedea. Nici nu știți cu cine veți colabora, că la 15% dacă zici... Colaborarea este o altă etapă. Este o altă etapă, să ajungem în momentul ăla și după aia, foarte deschis, împreună cu colegii mei, vom hotărâi cu cine vom colabora. Dar în mod sigur vom colabora cu cineva.
Înțeles. Sau cineva va colabora cu noi. Dacă tot veni vorba de colaborare și îmi cer scuze că v-am întrerupt, dar o să vreau să revin dumneavoastră la idei. Care va fi colaborarea dumneavoastră cu Universitatea Suceava? Și mă refer la vă întreb acest lucru pentru că la acest alege a fost prezent predecanul Facultății de Istorie, domnul Florin Pintescu. Domnul Florin Pintescu, care a spus că PMP are șansa să contribuie mult la dezvoltarea județului, care în momentul de față a ajuns la coada țării după ce a fost în frunte. Sper că am citat aproximativ exact. Discuțiile cu domnul profesor, cel puțin ale mele, până ajungem, au venit undeva chiar dinainte de a pune bazele acestei construcții politice. La vremea respectivă eram director în cadrul Centrului de Informare Turistică, Centrului Național de Informare Turistică Suceava și domnul Pintescu a venit a discuta anumite probleme pe segmentul turismului în județul Suceava și mi s-a părut chiar foarte interesante. Atunci l-am cunoscut, asta era acum vreo 3 ani. Apoi am mai portat o serie de discuții și în momentul în care am început această construcție politică, pasul a venit din partea noastră și am spus, domnule profesor, sunteți în cadrul universitar, constatam la momentul respectiv că... Predecanul Facultății de Istorie, chiar unul dintre vârfurile Universității Suceava. Discutăm despre faptul că astăzi tineri din județul Suceava și nu numai, nu-și găsesc rostul după ce au terminat o facultate, un liceu, nu se integrează într-o piață de muncă, nu reușesc să-și găsească o activitate care pe de o parte să le convină și să fie conform pregătirii lor, pe de altă parte e un tânăr care se formează în viață. Ne-au venit câteva idei, nu o să vi le spunem astăzi, ci o să le prezentăm public în momentul când ele se concretizează, dar să știți că împreună cu profesorul, cu prodecanul Facultății de Istorie Geografie, ne veți mai vedea împreună și vă vom arăta ceea ce construim noi pe segmentul integrărilor tinerilor în deci, domnul Pintescu, ca să revin la întrebarea mea, nu neapărat ați ocolit răspunsul, dar v-ați dus într-o zonă care vă convine, ca să zic așa. Totuși, care va fi colaborarea dumneavoastră cu Universitatea Suceava? Pe unde puneți Universitatea în proiectul dumneavoastră politic? Și de ce ați ales pe domnul Pintescu? Acum am înțeles de ce acolo am găsit, acolo am găsit o deschidere. Da? Prin persoana domnului Pintescu am găsit o deschidere și un interes. Ceva comun. Și atât de opriți cu domnul Pintescu la... Nici pe departe. Nu, ăsta este un început și unde vom găsi... Unei platforme pentru tinere sau... ce vreți să faceți exact, mai exact, ca să fiți mai specific? Haideți să intrăm într-un alt segment, poate n-aș vrea să-l spun astfel, dar vă dau câteva elemente. Nu, vă dau câteva elemente. Nu se știe că mai sunteți invitat. Pe lângă formațiunea politică, că aici facem o confuzie, domnul Pintescu a venit în cadrul unei acțiuni politice, dar totuși activitatea pe care noi am gândit-o împreună se va desfășura undeva în segmentul Fundației Mișcarea Populară. Da? Ok. Deci, chiar dacă nu am vorbit până astăzi prea mult despre fundație, fundația se va vedea, va ieși la suprafață cu anumite acțiuni ale sale. Și am să vă dau un exemplu și mă opresc aici. Am constatat la nivelul județului Suceava că foarte mulți tineri pleacă. Da? Și mă refer, segmentul tinerilor pentru noi este unul foarte important. Atât de vedere, din punct de vedere al acțiunii pe fundație, cât și a integrării acelor care se regăsesc și doresc să facă o carieră politică în politică. Să-l iei, să-l crești, să-l promovezi, să-l duci. În felul ăsta îți asiguri și un circuit, dacă vrei, al generațiilor în politică. Am plecat de la faptul că anumite meserii, da? De tenichigiu, de frizer, de ceea ce cere piața, a integra și a ține tânărul în localitatea respectivă, a nu-l forța să-ți plece din localitate, să-ți plece în Spania, să-ți plece în Italia, să încercăm să facem aceste pregătiri, da? Aceste cursuri, aceste formări, da? Într-un segment al unui ONG, da? Și să-i determinăm să-și rămână în localitățile lor, câștigându-și existența cu meseria pe care se o cere comunitatea respectivă. Bun, dumneavoastră să plecați la o prezumție destul de bună pentru Suceava, ca și cum piața suceveană ar cere ceva și nu sunt pregătiți. Sunt, nu, sunt. Au dispărut foarte multe meserii, instituțiile școlare au scos pe piață ceea ce, nu știu,
să zic, este mai mult segmentul privat a contat. Constatăm după 26 de ani că nu mai avem oameni pregătiți într-un anumit domeniu. Și am să iau un simplu caz, nu știu, unui ferar betonist, da? O meserie care o găsești în segmentul construcțiilor. Da. Nu mai găsești un meseriaș adevărat pregătit care să... Haideți să dau un alt exemplu. Nu mai găsești un diriginte de șantier bun în județul Suceava. Dirigintele de șantier presupune o pregătire mult superioară. Nu, noi ne-am gândit să mergem doar pentru început la acest nivel și să acordăm Domnul Pintescu, președintele Fundației Mișcarea Populară? Nu. Nu. Pentru ce îl pregătiți pe domnul Pintescu? Repet, nu îl pregătim noi pe domnul Pintescu, domnul Pintescu pregătește ceva, deci am găsit deschiderea necesară în profesorul și în prodecanul facultății pentru, dacă vreți, pentru închegarea unui proiect care să vină în sprijinul tinerilor. Proiectul ăsta are ca finalitate candidatura pentru primăria Suceava în 2016? Sigur că dumneavoastră le legați și le așezați într-o formă în care ați putea găsi un interes. Da, repet. Nu se prea poate, nu se poate, este deci posibil. Deci avem domnule, acolo un răspuns. Avem mai multe variante pentru primăria Suceava. Am terminat, am ținut conferința județeană și am așezat organizația județeană într-o structură statutară. Într-o perioadă scurtă de timp vom avea conferința municipală de alegeri. Țin să fie o acțiune poate chiar peste cea județeană, la nivel de județ, pentru că municipiul Suceava reprezintă un interes destul de mare pentru Partidul Mișcare Populară, prin prisma alegerilor din 2016. Bun, eu nu renunț la subiectul Florin Pintescu. Deci, îl pregătiți pentru președinția municipiului? Este un om de excepție al municipiului. Este, motiv pentru care va deveni președinte la municipiu. Sunt sigur că mai sunt și alții pe care îi așteptăm să vină alături de noi. Nu am avut discuții cu domnul profesor pe această temă. Probabil că va veni momentul când vom discuta într-un cadru mai larg al organizației municipale cum vom aborda alegerile din anul următor, dar avem de unde alege. Chiar dacă e unul din cei 4 care a spus noastră în ultima oară? Nu am purtat discuții pe această temă și dacă vom purta și discuții pe această temă și cu domnia sa, le vom face publici la momentul respectiv. Da, președinte la municipiu e unul dintre candidații la președinția pentru PMP Suceava municipiu? Nu, să știți că faceți o confuzie dacă ne catalogați cu celelalte formațiuni politice. Construcția politică organizatorică este una, cea privind candidaturile este cu totul și cu totul alta. Poate de aceea anumiți lideri politici care se autoimpun în fruntea organizațiilor așa, greșesc. Spun eu că am o experiență totuși politică în spate de câțiva ani de zile și tocmai de aceea vreau și le spun des colegilor că nu vreau să las loc în această formațiune greșelilor pe care eu le-am văzut că au dus undeva la... Asta ar fi o greșeală? Câteodată da. De ce? Câteodată da. Depinde și de calitatea omului. Depinde. Când un individ vine și se autoimpune în fruntea unei organizații și dacă e lider, da. Da? Se așează în autentic. Față. Dar dacă se autoimpune și nu-l cere organizația, nu e ceva constructiv, domnule Chiran. Bun, este la început. Ați spus și noastră, la început că... Bun, nu se confunda cu acțiunea pe care o facem noi acum. Da, pentru că orice lucru are un început. Exclus candidatura domnului Pintescu pentru primărie în 2016? N-aș putea să vă spun astăzi o chestie de genul ăsta, pentru că nici n-am discutat... Da, puteți spune, domnule, deci, nu puteți spune că a zis că... Domnul Pintescu exclus. Domnul Pintescu ar putea să aibă, ca mulți dintre cei din mediul universitar, un profil de primar. Dacă vreți să o luăm în comparație, poate acest perimetru al Universității Suceava este singurul perimetru în care s-a întâmplat un lucru bun în ultimii 8 ani, în ultimii 12 ani de zile în Suceava. Da? Ca și progres. S-a întâmplat ceva acolo. Foarte mult din ceea ce vedem noi astăzi trecem prin lângă Universitatea Suceava. S-au făcut cu eforturi proprii. Ar fi? Da? Ar fi acolo, dacă ar fi să o luăm ca procent
de realizare și ca absorbție a fonduri de europene și ce vrei, acolo ne duce prima dată. Deci acum începem, domnule. Un proiect foarte important, ceva milioane de euro care l-au domnule Chira, găsiți și dumneavoastră de cuvință că acolo, că este domnul Pintescu, că e o echipă pe lângă domnul Pintescu. Se întâmplă lucruri bune, că dacă s-ar întâmpla și la nivel de municipiu Suceava, am fi fost cu totul și cu totul, sau dacă s-ar fi întâmplat în ultimii 10 ani de zile, am fi fost cu totul și cu totul în altă parte astăzi, noi ca municipiu. Se prea poate. Deci, da? Eu altceva vreau să vă întreb. Credeți că pentru primăria Suceava ar fi nevoie, în moment 2016-2020, e nevoie de un produs al mediului universitar, care se provine din mediul universitar sucevean? Mediul universitar și totdeauna cine investește în cercetare și în câștigă, da? Are un progres pe tema asta, dar potrivit pentru urbea noastră suceveană și chiar pentru județul nostru, cu care nu ne mai mândrim ca fiind unul dintre județele fruntașe ale Moldovei, potrivit este acel om, potrivit este acea echipă care a demonstrat că se poate. Că în rest să, nu știu, aici vreau să ascultăm dacă promisiuni, timp de o lună de zile, promisiuni electorale și apoi 4 ani de scuză că n-am făcut, scuzați-mă, asta se repetă. Vreau să vă întreb, PMP-ul pune ca punct de plecare în dezvoltarea municipiului Suceava și de atracție a electoratului acest produs al mediului universitar și în jurul lui se credea poate fi. Noi l-am văzut funcțional. Noi l-am văzut. Mediul universitar al Suceava este funcțional, nu numai prin prisma faptului că dau oameni pregătiți prin anii de facultate și prin școală, dar el este funcțional și ca etalon prin partea administrativă care se întâmplă acolo, domnule Chira. Și ea se întâmplă din 90 încoace. Când au simțit poarta deschisă, oamenii aia tot au lucrat. Au lucrat și au dezvoltat acolo. Dintr-o anumită perspectivă vă dau dreptate, pentru că eu am pus foarte mult suflet într-un proiect care s-a numit echipa de handbal a municipiului Suceava, care era Universității Suceava și fără sprijinul Universității Suceava nu se putea întâmpla absolut nimic acolo. Dacă nu era Universitatea Suceava, nu aveam handbal și dacă nu era primarul Sucevete, se cunosc eu în Lungu, care este iubitor de handbal, era și la când era managerul societății Ambro, nu se întâmpla iar să existe această echipă, dar într-adevăr Universitatea Suceava a jucat un rol important în mediatizarea noastră la nivel național și internațional, pentru că am mers cu echipa de handbal în afara granițelor României și am avut rezultate extraordinare, am ajuns până în finala Challenge Cup și am jucat semifinala de 2 ori, deci suntem departe din perspectiva. Vedeți cât de mult ne bucură, mi-aduc aminte, fac o paranteză și trec undeva vreo 10 ani în urmă. Era primul meu mandat de consilier județean și un coleg dumneavoastră de la Crainou mi-a luat un prim interviu cu emoții. Cu emoțiile mele, bineînțeles. Iar titlul a doua zi în presă scrie așa: bucuria unor lucruri mărunte. La început de carieră politică mi s-a părut foarte frumos titlul ăsta atunci. Vă spun și dumneavoastră acum astăzi, bucuria unor lucruri mărunte, faptul că un municipiu, da? De talia, reședință de județ, are o echipă de handbal și o menține într-o anumită, da? Bun, la nivel național, dar întreținerea, investirea ar trebui să fie o chestie uzuală, domnule Chira, nu ar trebui să știți. Trec de la una la alta. Așa am gândit și eu. În cauza asta m-am retras pentru că nu se ne lăudăm astăzi. Ne lăudăm astăzi și o să revin acestui subiect că facem curățenie în municipiul Suceava. Scuzați-mă, domnule. Care e rolul alesului? Da. Dacă tu vii și îmi spui după două mandate că faci curat. Haideți să închidem paranteza și să revin cu o scurtă întrebare ca apoi să luăm publicitate. Dacă nu e domnul Pintescu, candidatul va fi din mediul universitar? Domnule Chira, candidatul Partidului Mișcarea Populară Suceava va fi unul care va avea șanse foarte mari de a fi ales primarul municipiului Suceava. Deci excus. Cine? Vreau să vă mai spun ceva. Suntem dispuși, pentru că noi, echipa noastră, considerăm că a roti personajele politice de la un mandat la un mandat nu este o modalitate de a dezvolta acestora. Poate faptul că s-au rotit, s-au învârtit, au trecut dintr-o parte într-alta și au împărțit teritoriul în județ, în municipiu,
personajele principale și, repet, în cap pe degetele unei mâini în ultimii 20 de ani de zile, au arătat stadiul în care astăzi a ajuns județul și municipiul. Considerăm noi, această echipă a Mișcării Populare, că trebuie să facem orice ce compromis, și chiar și compromis, corect, de a susține un alt personaj, individ, om de calitate, spre a reuși să ajungă la conducerea acestui oraș, municipiu. Clasa politică actuală, existentă, care a administrat municipiul, județul, atâția ani de zile, și de o parte și de alta, cei care spun că sunt la putere sau care spun că sunt la opoziție, nu au de unde da. O scurtă pauză de publicitate, revenim în câteva momente. Indiferent de nevoile și dorințele pe care le ai, câteodată puțin ajutor îți aduce multă bucurie. La Ce Are Învățământ Vălticeni este acum sărbătoare. În lunile martie și aprilie am scăzut dobânzile pentru împrumuturi noi și refinanțări. În plus, ai dobândă fixă pe durata împrumutului. Ce Are Învățământ Vălticeni, pentru salariați și pensionari din orice domeniu de activitate, cu agenții în întreg județul Suceava. Restaurant Bucovina. Vă așteptăm să degustați din bunătățile noastre. Un loc modern, realizat în stil deosebit, pentru a te scoate din rutina cu care te-ai obișnuit în orașul tău. Lumini ambientale spectaculoase. Un loc special pentru orice eveniment. Bucătărie tradițională și internațională. Restaurant Bucovina. Cafenea și terasă. Restaurant Bucovina. La parterul hotelului Bucovina Severin, în centrul orașului. Vă invităm la cel mai modern centru de înfrumusețare, unde veți găsi aparatură ultra-performantă menită să vă redea un corp frumos și sănătos. Doar la salonul Health and Beauty Center veți găsi cele mai moderne servicii de cosmetică, manicură, coafură și masaj. Dacă doriți să întineriți prin eliminarea ridurilor, să scăpați de celulită, de părul nedorit de pe corp și să slăbiți foarte repede, veniți pe strada Inceanu numărul 2, vis-a-vis de Ce Are Pensionari. Și dacă vă gândiți la prețuri, aflați că acestea nu au concurență. În fiecare vineri, orice serviciu din grila de oferte costă doar 30 de lei. ATP Exodus este o idee frumoasă devenită business de succes pe piața auto din România, care din anul 1995 se dezvoltă făcând lucrurile bine și crescând încrederea clienților săi. ATP Exodus comercializează piese de schimb pentru camioane la nivel național și internațional. ATP Exodus distribuie cu promptitudine piese de camioane pentru toate mărcile, precum Mercedes-Benz, MAN, Iveco, DAV, Volvo, Scania și altele. Comenzile sunt onorate la timp pentru clienți prin intermediul celor 33 de sucursale la nivel național și 7 sucursale în Bulgaria și Ungaria. Intră pe site și vezi toată gama de oferte sau vizitează unul dintre cele mai apropiate centre din Suceava și Botoșan. ATP Exodus, de încredere! Am revenit, doamnelor și domnilor, suntem la ora de politică, suntem în studioul Intermedia TV, alături de doi dintre liderii județeni ai PMP Suceava. Este vorba despre președintele organizației județene Suceava, proaspăt ales, la sfârșitul săptămânii trecute, domnul Corneliu Popovici, și despre președintele Comisiei de Arbitraj și Integritate PMP Suceava, domnul Adrian Tabarcea. Domnule Tabarcea, reiau subiectul dumneavoastră, ce căutați în Suceava? Că până acum a fost zugrăvit un oraș și un județ ultimul din țară, venit de la Iași. Deci, în 74, când am terminat liceul, am 59 de ani, când am terminat liceul, bineînțeles că am dat la facultate și... Toți facem greșeala asta, să știți. Credem că ne ajută la ceva, dar... Da, așa este. Am crezut mulți ani că mi-a ajutat ceva, din contra, chiar mi-a dăunat, cel puțin că am avut o mică afacere în Iași și cred că... ce am învățat în facultate chiar mi-a dăunat. Revin. Deci în 74 am plecat la facultate în Iași. Am făcut facultate, acolo m-am căsătorit, am făcut și un copil și acolo am rămas timp de vreo 34 de ani de zile. De formație sunt inginer, am lucrat la Fortus Iași, fostul Cug Iași, a fost și primul loc și ultimul loc de muncă în
timp de 18 ani de zile. După aia, ca să fiu sincer, m-a apucat o pasiune de a face o afacere. Și m-a apucat de o mică afacere, un mic magazin alimentar în zona Nicolina din Iași. Drept, mi-a mers destul de binișor o perioadă, dar spre finalul ultimilor ani n-a mai mers și am fost nevoit să renunț. Și atunci, bineînțeles, unde poți să vii decât acasă? La mama, acasă la părinți, la rădăcini, în Suceava. Pot să spun că sunt total dezamăgit în momentul de față de ce am găsit în Suceava. Am lăsat un oraș în 74 frumos. Cel puțin așa l-am perceput la vremea aia, fiind și tânăr. Era așa, știți de ce era așa? Că atunci părinții mei au considerat că e momentul să-mi dea mie viață și cred că era oraș frumos. Da, așa este. Orașul impunea prin parfumul care era la momentul respectiv, impunea prin modul civilizat, impunea prin tot felul de lucruri. Nu ți era frică să umbli prin Iași, prin Suceava la vremea respectivă. Bun, acum nu pot să spun că stau seara și umblu prin oraș, dar ce am găsit nu-mi place absolut deloc. Ce nu vă place mai exact, dacă sunteți? Păi, mai... ca să vă spun sincer, am găsit, am așa o idee să spun că orașul arată foarte prăfuit, arată oraș a un tăgușor. La vremea când eram eu elev și chiar în facultate fiind, păsam de foarte multe ori veneam în Suceava la sfârșitul săptămânilor. Orașul arăta altfel. În momentul de față, în afară de câteva, iertați-mi că spun treaba asta, vreo câteva sute de metri pătrați de pavele, câteva terase cu ștaif, nu le exemplific, le frecventez pentru că îmi place să mă duc, pentru că n-am unde să mă duc. Altceva nu prea oferă Suceava în momentul de față. N-am găsit, vorbeați adineori de echipă de handbal. Am devenit fan dintr-o dată echipei de handbal, fosta echipă, pentru că la momentul de față nu mai este chiar echipa ce era. Timp de 2 ani de zile am avut momente superbe. Am și pe mașină un arțibild cu fan Universitatea, echipa de handbal. În schimb, deci, nu prea ai ce să faci în momentul de față în Suceava. Nu mai vorbesc de un loc de muncă. Sincer, îmi caut de 3 ani de zile un loc de muncă și nu... Am diverse locuri, la diverse instituții, la diversi patroni, diverse afaceri, am depus tot felul de CV-uri, nu s-a putut. Nu există. Pentru noi, cei de vârsta a treia în sus, nu prea există în momentul de față. Deci sunt, ca să fiu sincer, dezamăgit, cel puțin în privința asta. Și atunci m-am hotărât și... Să creați noastră locuri de muncă. Dacă mai stăm puterea, ar fi ok. Intrând în politică. Promovând proiecte și programe sociale și economice. Da, sună proiect. Frumos, dar... Doar așa, în teorie. Atât, da, toate sunt frumoase în teorie. Este foarte dificil. Spunea domnul președinte Popovici, referitor la tinerii care sunt în momentul de față și care reprezintă un potențial și trebuie să rămână aici, în Suceava. Vreau să spun un lucru care l-am discutat recent cu o foarte bună prietenă de mea și care mi-a spus în felul următor. Sunt foarte mulți tineri care pleacă dincolo și care au plecat dincolo peste graniță, nu în mod special pentru a câștiga ceva foarte mult sau foarte bine. Sunt tineri care au avut afaceri aici în România și care au plecat și pentru motivul că acolo au găsit un alt nivel de civilizație, un alt mediu și care le place. Și sunt convins că asta este foarte greu. Poate că un loc de muncă îl creez aici, s-ar putea la un moment dat să-l creeze chiar Partidul Mișcarea Populară. Dar ar trebui să pun accent foarte mult și pe nivelul de civilizație, care în momentul de față cam lipsește cu desăvârșire, trebuie să spun. Cu desăvârșire, da. Da, și vreau să revin la fostul PNL, că ați spus la început emisiunii că ați plecat din fostul PNL, acel PNL adevărat, vechi, nu ăsta care e acum cu PDL-ul. Vreau să vă spun că am fost membru PNL în Iași. Iași vă spune, deci dintr-o dată vă spune foarte multe lucruri vis-a-vis de PNL. Da. Bozanian, Fenichiu, exact. Bun, mai continui. Nu am nimic împotrivă. Au fost... Păi nu, stați, de ce râdeți? Au venit niște nume, doamne, da. Că n-am greșit. Nu, dar niște nume care în general sunt cunoscute și răscunoscute. Pur și simplu m-am enervat la un moment dat, vă spun foarte sincer, și l-am zis, nu mai vin. N-am avut nicio... Când v-ați enervat? La care moment v-ați enervat? Nu am avut... Păi vă spun...
Deci n-am avut nicio funcție, eram pur și simplu membru într-un comitet municipal. M-am enervat când la diverse ocazii încerci să iei cuvântul și să spui o părere, să încerci să faci ceva sau încerci chiar pur și simplu să-ți exprimi ideile. Chestia cu taci din gură că faci cum îți spunem noi, le-am și spus, zic, așa se întâmpla pe vremea Partidului Comunist. Am fost și membru de partid pe vremea lui Ceaușescu, dar tot, fără funcții, simplu membru. Și cam așa se întâmpla atunci. Și pur și simplu am spus, gata, din momentul de față nu mai vin. N-am mai primit nici cotizația și am și plecat. Asta se întâmpla acum? Păi sunt cam de 3 ani în Suceava, în momentul de față. Se întâmpla acum vreo 5 ani. 5 ani, 4-5 ani, da. Nu-mi pare rău totuși de alegerea făcută când m-am întors aici, dar să fiu sincer, am fost contactat de colegii mei din Iași și chiar cei din Suceava în momentul de față, acum vreo o lună de zile, am spus nu, pentru că sunt deja angajat într-un proiect, Partidul Mișcarea Populară, și sper aici să-mi găsesc un loc în sensul de a, efectiv, de a face ceva. Sper. Da, deci și chiar cred în chestia asta. De ce n-ați mers la PNL? De ce ați mers la dușmanul PNL-ului? Dar nu consider... Adversarul PNL-ului. Haide, că poate nu e dușman, că tot pe dreapta lucrează, am în două partide. Da, sunt de acord. Adversar, da, e corect spus. Dușman, nu. Nu știu. Eu aici am participat împreună, am fost în organizația, ca interimar, în organizația municipală. Și timp de un an de zile, asta s-a întâmplat anul trecut, prin 2013, în ianuarie, când m-am înscris în acest partid. Din proprie inițiativă m-am înscris. Și vreau să vă spun că am găsit la momentul respectiv câteva persoane de foarte bună calitate și care, la un moment dat, acea echipă a și crescut. Am participat la două evenimente respective, alegerile europarlamentare și cele prezidențiale. A fost ok. Cred că vom face treabă bună aici. Eu așa cred, în momentul de față. Știți care e diferența? Discutam aici despre PNL și PMP. Din punctul meu de vedere, PNL-ul, și mă refer la plan local, este undeva un partid închis în ceea ce privește cariera politică pe o anume structură, deschis pentru eșaloanele de undeva de jos, ca să fie lume multă, să dăm frumos la camerele de televiziune, pentru că noi tot avem așezat. Așteptăm doar să vină 2016 adică, și să facem concret poza de grup. Deci dealul de interior a fost făcut, înțelegerile de interior au fost făcute, funcțiile au fost date. Domnul Chira, n-ai rost să te mai bat sau de ce? N-ai cum să te mai bat, n-ai cum să mai ajungi acolo, pentru că deja locurile sunt ocupate. Tu trebuie să aștepți undeva 2, 3, 4, 5 mandate dacă se plictisește cineva din față și poate ți se face loc. Diferența din coace este că noi încercăm să găsim o soluție pentru fiecare și chiar să facem asta, abia asta este competiția noastră. Cine dintre noi reușește să dea cel mai mult, să atragă cel mai mult, să aibă priza cea mai mare la electorat, ăla va fi în față. Da, și e rău că o echipă, cum e PNL-ul, da, știe deja din 2015 ce va face în 2016 și cum își proiectează viitorul politic. Despre ce vorbim aici? Despre oameni sau despre proiecte? Vorbim despre proiecte care se realizează cu oameni, că nu poți să spui proiectul. Nu, ne-am hotărât. Proiectele... Să spui că la PNL, haide să câștigăm alegeri ca să dăm PMP-ului ceva. Băi, nu poți să-ți faci lucrurile în felul ăsta. Nu, dar nici nu am pretenții vreodată de așa ceva. Și atunci de ce îi criticați în felul ăsta? De ce îi criticați? Pentru că îl văd un partid închis. De asta îl închid. Îl văd un partid închis. Se prea poate. Da? La fel ca și PSD-ul astăzi. Chiar nu vă dați seama că dealurile politice, de ceea ce numim noi deal politic, el deja este făcut, domnule Chirea, unde este opoziția astăzi? Aici la da? Masă. Aici la masă, doi oameni, da? Și mai sunt cei 300 care au fost sâmbătă în conferința județeană sau pe aia 2000 și ceva din județ, dar opoziția trebuie să fie mult mai multă. Da? Opoziția trebuie să apară din rândurile celor care dețin funcții în administrație locală, județeană, acolo trebuie să apară. Păi ei nu trebuie să conducă? Păi dacă astăzi cam toți conduc și puterea și opoziția la Suceava conduc, da? Și e rău să fie armonie în județul ăsta? Cum? Nu vedeți? E rău să fie armonie? De acord cu dumneavoastră, atât timp cât lucrurile sunt constructive, acceptăm și lucrul ăsta, domnule Chira. Dacă vezi că lucrurile merg, progresează și funcționează, ăsta e un mod bun de funcționare, dați-mi voie să spun că am putea să-l susținem și noi. Dar când nu se întâmplă nimic,
Joia și dealul există, atunci îmi pare rău. Joia trecută, la ora de politică, a fost prezent liderul PNL Suceava, copreședintele PNL, domnul Ioan Bălan, domnul deputat, și n-a fost deloc amabil cu cei de la PSD, ba din contră. A fost foarte critic. Domnul ăsta zâmbiți, dar nu știu de ce zâmbiți. Că ceva, pentru că sunt ceva vreți să domnul Chirea. PNL poate venit, PSD poate jocul ăsta de opoziție și de critic, sau de critică a opoziției față de puterea, puterei față de opoziție, în fine. El apare în anumite momente, în anumite a punctat, el e punctat în mandatul ăsta. Ori nu, asta e opoziția, domnule Chirea. Ce trebuie să facă PNL-ul în momentul de față ca să considerați dumneavoastră că este opoziție? Sau să se considere că este totuși un partid de opoziție? PNL-ul, dacă îl cauți astăzi, la nivel de județ, este în opoziție, poate pe jumătate, când mai avem o parte din deconcentrate prin... Vicepreședinte la Consiliul Județean are? Cum? Vicepreședinte la Consiliul Județean are? Are. Viceprimar 2 la Suceava, plus primarul. În Consiliul Local, în consiliul local sunt majoritari. Au aproape 2-3. Sunt majoritari. Nu este opoziție, ce vă spun? Și întrebați-vă, nu este opoziție. PSD-ului își asume opoziția la Suceava? Nu știu, PSD-ul și-o asume în Consiliul Local, PNL-ul s-o asume în Consiliul Județean, iar nu se întâmplă nici colo, nici colo. Ăsta e trocul făcut. Vouă v-am dat Consiliul Județean și probabil că o să-l duceți, vi-l promitem să-l luați și în 2016. De ce? Noi ne luăm partea. A, că trebuie dat ceva. Noi ne luăm în schimb partea de municipalitate și administrăm primăria Suceava și în rest, Dumnezeu cu bine. Cu electoratul vedem noi cum o mai scoate la capăt. Mergem înainte de 1 mai și facem curat la Șipote. Ne lăudăm că am scos 50 de camioane de gunoaie de acolo. Adică arătăm cât n-am făcut în 8 ani de zile. Da? Că probabil că dacă s-ar fi făcut curat, a te lăuda că faci curat într-un oraș, tu ca administrator al orașului, mi se pare un lucru așa jenant. Îmi las demisia pe masă și am plecat. Da? Asta e un lucru care trebuie firesc, normal, se întâmplă. Eu trebuie să vorbesc de dezvoltare, trebuie să vorbesc de cultură, trebuie să vorbesc de extinderea orașului, trebuie să vorbesc de altceva, de atragere, de investitori, locuri de muncă, școli, sănătate. Dar eu mă laud că am făcut curat. Și n-am făcut curat decât odată pe două mandate. Că dacă se făcea curat în parcul Șipotei, nu știu, când trebuia să se facă, astăzi poate scoteau, nu știu, un camion. Despre asta vorbim, domnule. Dar poate era mai interesant cu parcul Șipotei atunci când a fost dumneavoastră la guvernare, s-ar fi făcut cumva, s-ar fi dat în administrarea primăriei, ca să poată să facă primăria curat acolo, să-l gestioneze într-o formulă legală corectă. Și să nu trebuie să interveni numai cu acțiuni de astea voluntariste în parcul Șipotei. Ce spuneți de lucrul ăsta? Parcul Șipotei este o zonă care aparține de municipalitate. Treaba cu direcția se... Aparține pe raza municipalității. Vreți să vă dau un exemplu? Nu este a municipalității. Nu puteți merge acolo. Dacă este voință politică. Păi de ce? Se poate face. Da? Ați fost la guvernare. Pe segmentul unde eu am fost, am și acționat. Și vă dau un exemplu. Era în momentul de stat în Ministerul Turismului. Și am făcut pe ceea ce unde puteam eu să fac. Segmentul meu. Cea mai puternică în țara asta. În segmentul turismului s-au pornit în țara românească acele proiecte de programul Ski în Carpați. Da? Am constatat la momentul respectiv că, și asta unde le faci decât în zone forestiere și în zone de munte, da? Am constatat că pe despăgubirile care trebuiau să le plătească administrațiile locale către direcția silvică costau mai mult decât toată investiția în segmentul schiabil. Și toți am spus, în cazul ăsta n-avem de unde și cum. M-am dus, m-am zătut, am discutat cu ministerul, cu reprezentanții din Ministerul Mediului și Pădurilor la momentul respectiv, am făcut proiect de lege, l-am trecut prin Parlament, a ajuns la președinție, a fost promulgat și s-a rezolvat treaba. Au fost scutiți. Da? Problema cu despăgubirile pe segmentele de intervenție pentru proiectele respective, nu s-a plătit nimic. Da? Era plătea statul statului. Așa trebuie făcut și aici. Dar trebuie să existe voință politică. Domnule Chirea, cum a fost voință politică pentru a se împărți toate terenurile de la baza parcului Șipote, da? Și pe cei doi tineri primari, când se duc în parcul Șipote, poate îi stimulează cineva să scoată din arhiva primăriei și ne spună cine sunt proprietarii de terenuri de la... Cum? La cei doi tineri viceprimari. Cei doi tineri viceprimari, da. A spus primar, nu știam la cine. Nu, cei doi tineri viceprimari. Să vină și să spună, noi. Poate aici unde trebuia să fie o zonă de agrement pentru suceveni. Nu avem așa adică ceva. Și poate momentul de față împărțit între cine și cine. Sau nu știm lucrurile astea. Nu știu. Ar trebui să... Și despre
ceea ce înseamnă teren în municipiul Suceava, o să am mult mai multe de spus, domnul Lichira. Când s-au întâmplat lucruri, nu știu, poate nu s-au întâmplat în municipii, în multe municipii, cum s-au întâmplat în județul Suceava și în municipiul Suceava. Lucruri penale? Nu știu dacă sunt penale sau nu, dar ele sunt nu vin în sprijinul cetățeanului, creează, nu știu, disconfort. Da? Aș dori ca cei doi viceprimari, adică mă adresez acum majorității PNL din Consiliul Local, să iasă în fața cetățenilor și să prezinte cum stăm astăzi cu evidența spațiilor verzi și care este situația juridică a spațiilor verzi din municipiul Suceava. Inclusiv Parcul Șipote. Eu trăiesc într-o zonă centrală, inclusiv Parcul Șipote, sigur că da. Trăiesc într-o zonă, să zic, nu știu dacă e centrală, o fi zona Mărășeștiului. Și mă trezesc că în fața mea a dispărut un parc unde a venit primarul de Slatina și a făcut, știți, scandalul de anul trecut, că l-ați mediatizat. Zilele trecute mă trezesc că și parcul din spatele garajelor are un proprietar care vrea să ridice un bloc. Chestii asemănătoare sunt peste tot în municipiul Suceava. Eu le cer public celor doi, da, că reprezintă o majoritate în Consiliul Local, să iasă public în fața cetățenilor, înainte de a face curățenie în parcul și poate să spună care este situația juridică a terenilor și a spațiilor verzi și cu în municipiul Suceava. Deci ca să fim pe terenul, cui face mai curat? Deci domnul Chira, de 1 mai, nu? Poate sunt drepturi de proprietate care trebuiau date, dar și orașul trebuie protejat. Într-o anumită măsură. Da? Da. Corect. Mai luăm o scurtă pauză de publicitate, revenim. Vă invităm la cel mai modern centru de înfrumusețare, unde veți găsi aparatură ultra-performantă menită să vă redea un corp frumos și sănătos. Doar la salonul Health and Beauty Center veți găsi cele mai moderne servicii de cosmetică, manicură, coafură și masaj. Dacă doriți să întineriți prin eliminarea ridurilor, să scăpați de celulită, de părul nedorit de pe corp și să slăbiți foarte repede, veniți pe strada Inceanu numărul 2, vis-a-vis de cea are pensionari. Și dacă vă gândiți la prețuri, aflați că acestea nu au concurență. În fiecare vineri, orice serviciu din grila de oferte costă doar 30 de lei. Restaurant Bucovina. Vă așteptăm să degustați din bunătățile noastre. Un loc modern, realizat în stil deosebit, pentru a te scoate din rutina cu care te-ai obișnuit în orașul tău. Lumini ambientale spectaculoase. Un loc special pentru orice eveniment. Bucătărie tradițională și internațională. Restaurant Bucovina. Cafenea și terasă. Restaurant Bucovina. La parterul hotelului Bucovina Severin, în centrul orașului. Indiferent de nevoile și dorințele pe care le ai, câteodată puțin ajutor îți aduce multă bucurie. La CEARE Învățământ Vălticeni este acum sărbătoare. În lunile martie și aprilie am scăzut dobânzile pentru împrumuturi noi și refinanțări. În plus, ai dobândă fixă pe durata împrumutului. CEARE Învățământ Vălticeni. Pentru salariați și pensionari din orice domeniu de activitate, cu agenții în întreg județul Suceava. Activează cardul de sănătate la medic. Validează cu el serviciile medicale pe care le primești. Doar cardul de sănătate îți garantează accesul la servicii medicale și farmaceutice în sistemul de asigurări. Contribuie și tu la utilizarea corectă și transparentă a fondurilor din sănătate. Detalii pe cnas.ro. What? Wow! Kiss! Kiss FM! Feel your music! Kiss FM! Doamnelor și domnilor, am revenit la ora de politică. Suntem în studioul Intermedia TV cu doi dintre actorii politici a scenei politice suceveni. Este vorba despre președintele PMP Suceava, domnul Corneliu Popovici, și despre președintele Comisiei de Integritate și Arbitraj din cadrul PMP Suceava, domnul Adrian Tabarcea. Domnul Tabarcea, ați intrat în politică, ați intrat pe o funcție oarecum importantă. Sunteți cel care, la un moment dat, va trebui să spuneți, da, ai ce căuta alături de noi, nu ai ce căuta alături de noi, ai s-a făcut bine, ai nu s-a făcut bine. Toate conflictele dintr-un partid întâi trec pe la dumneavoastră, pe la această comisie de integritate și arbitraj. Am zis bine? Așa este, da. Te-ai pregătit pentru ceva să vină? 15% din județ va fi a dumneavoastră?
asta este domnul Popovici s-a apucat de treabă, să știți, asta este nu adică, 15% așa ca să vă fac o impresie. Închipuiți-vă cât amar de membri o să aveți atunci, numai primari câți o să aveți. După ce obțin 15% vor fi foarte mulți la ușă, așa este. Da. Sunteți pregătit? Eu personal sau... Dumneavoastră personal. Eu cred că da. Fără să forțez un pic nota, aș spune că da, dar și când spun da, mă gândesc în mod special la cei 7 ani de acasă pe care i-am dobândit de la mama mea și de la tata meu, în special de la mama mea. Vă compătimesc. Nu aveți cota în politică. Nu? Așa am zis și eu, dar... Pe bune vă spun acum, deci numai, gata, dacă ați faceți apel la cei 7 ani de acasă... Eu cred că totuși bunul simț ar trebui să primeze în politică. Eu așa cred. În momentul de față este dezastru față de tot ce văd în jur și de tot ce trăim, marea majoritate. Nu vorbesc numai de noi, cei care suntem, de exemplu, înregimentați în Partidul Mișcarea Populară. Eu sunt convins și am, cum să vă spun, am certitudini că sunt foarte mulți nemulțumiți și cei care sunt membri PSD și cei care sunt membri PNL, pentru că ce se întâmplă la momentul de față este o mizerie totală. Eu așa o consider. Cred că dacă ne-am întoarce un pic la cei 7 ani de acasă, poate că s-ar face un pic de ordine și un pic de curățenie. N-ar mai trebui să se mintă atâta. Se minte foarte mult, enorm de mult și un pic de sinceritate nu cred că strică. V-am spus sincer, cred în cei 7 ani de acasă și cred că ar trebui un picuț instaurat sau măcar aduși aminte unor persoane că cei 7 ani de acasă i-am făcut. Noi, cel puțin generația noastră, i-a făcut. E mai greu în momentul de față cu părinții actuali, care pur și simplu nu au timp să se ocupe de copii. Dar noi i-am făcut cei 7 ani de acasă. Care sunt așteptările dumneavoastră de la acest partid, de la înscrierea dumneavoastră în partid și intrarea dumneavoastră în linia întâi a bătăliei politice? Sincer vă spun, mă gândesc la modul, în modul următor, mă gândesc că n-ar trebui să mai fie o cașcă. N-ar mai trebui un partid să reprezinte interesul unei găști. Eu, cel puțin de când am venit aici în Partidul Mișcarea Populară, dacă am avut ceva de spus, am spus. Am fost ascultat. Nu știu în ce măsură, poate și apreciat pe tema asta. Dar e cazul să mă impun, dacă am ceva concret de spus. Deci, așa gândesc în momentul de față. Nu cred că se mai poate face politică numai pentru o mână de oameni care sunt acolo în funcțiile respective și fiecare își văd de interesele lor. Așteptarea mea cam asta este în momentul de față. Nu vizați nicio funcție, consilier județean, consilier local? Vreți să vă implicați la un nivel administrativ? Sincer vă spun, nu. La momentul de față, nu. Dacă vi se va cere? Nu știu, vreau să mai învăț în primul rând, dacă îmi permiteți. Și, eu, cu tot dragul, îmi place o astfel de atitudine din partea mea asta, dar totuși aveți o vârstă și o experiență care ar presupune că trebuie să învățați pe alții. Da, dar faptul am o vârstă de 59 de ani, dar nu pot să spun că pot să dau lecții în momentul de față unui om politic. Nu pot. Mai am de învățat. Bun. Haideți atunci, eu vă urez succes. Haideți atunci să comentăm și cu domnul Poviciu. Ultima declarație a celui de la PSD, a premierului României, domnul Victor Ponta, președintele PSD, care spune că la bilanțul de 3 ani de guvernare USL, a zis, printre altele, că cam ceea ce a făcut a promis și că mai au ceva de făcut, dar n-au reușit decât pe jumătate, Băsescu și Udrea la închisoare. Se refereau la jumătatea feminină la închisoare, care au reușit-o. Am observat și eu această declarație ieri a premierului. Este clar că pentru mine și poate pentru întreaga națiune că este tiparul, vocabularul unui fost procuror care a ajuns între timp premierul României nu reușește să se debaraseze de fosta lui meserie. Mi se pare o declarație foarte dură din partea unui premier, unui șef de guvern. Eu sper ca așa cum, nu știu, CSM-ul s-a sesizat la o declarație a fostului președinte Traian Băsescu, care în momentul de față nu deține nicio funcție publică, mă aștept ca CSM-ul să se sesizeze pe această temă, pentru că atât timp cât trimiterea închisoare a unui fost ministru și a unui fost președinte al României face parte din programul politic al PSD-ului și ținând cont de o declarație a premierului care, nu știu, poate s-a uitat, dar circulă și pe
internet, că în momentul în care vom ajunge să deținem controlul politic, citesc din Ponta, în momentul în care vom ajunge să deținem controlul politic al DNA-ului, da? O făcea cam acum 3 ani de zile, nu face altceva decât să spună că ceea ce se întâmplă astăzi în România, probabil că pleacă din butoanele și la comanda premierului Ponta. E o recunoaștere a premierului, de altfel, că se implică în actul de justiție, acolo unde nu-i convine sau îi convine ceva. Da, dar mă miră faptul că, nu mă miră, Ponta este un tip foarte abil și faptul că i s-a pus eticheta de mincinos îi se potrivește foarte, foarte bine. La 3 ani de guvernare trebuia de să ne... Pinocchio i s-a pus, corect. Tot aia. La 3 ani de zile nu spune nimic de milionul de locuri de muncă cu care defila în campania din 2012, chiar și aici în județul nostru, da? Nu ne spune nimic despre faptul că investițiile sunt blocate. Sunt pe zero. Tot ceea ce se întâmplă. Dar avem excedent bugetar? Poftim? Avem 1 miliard și ceva excedent bugetar? Domnule, avem bani? A întrerupt total investițiile în România, s-au continuat doar, se derulează doar investițiile care au fost începute de, marile investiții care au fost începute de guvernul anterior, pentru că n-au putut să, adică sunt trase, sunt prinse în raport cu Uniunea Europeană și trebuiau derulate, dar investițiile finanțate de la bugetul de stat s-au întrerupt cu totul, iar banii și dirigează și îi folosește pur și simplu în scop electoral. În scop electoral. Iar faptul că PNL-ul astăzi nu ia o măsură, de fapt măsură care era promisă în decembrie, noiembrie anul trecut, nu ia o măsură împotriva guvernului Ponta de a forma o altă majoritate de n-a promis PNL-ul așa ceva. Ce a promis? Că... Dar care a fost suportul și baza câștigării președinției de către PNL în campanie? Nu era un nou guvern de dreapta? Asta zicea domnul Iohannis, că își dorește un guvern de dreapta. Bun, și atunci românii pentru ce au votat? Da, ei n-au mers cu altfel de președinte. Revenim înapoi la Ponta. Autostrăzile sunt tot atâția kilometri de autostradă cât s-a lăsat. Au mai făcut câteva zeci de Boc, kilometri. Dacă au venit din inerție. Taxa pe autostradă am luat-o, da? Taxa pe carburant. Da. Am luat-o. Da? Pentru asta am plătit și plătim și astăzi la pompă, da? Să facem autostrăzi, da? Iar noi de la Roman la Suceava venim pe același drum care exista și acum 40 de ani, da? Nici măcar șosea rapidă nu avem de la Roman la Siret. Rata absorbțiilor fondurilor europene a scăzut de la 50% cât a fost preluat în 2012 la 30%. Nici măcar capitolul ăsta n-a fost în stare să-l promoveze. Ei, pentru că automat au dublat rata trebuie să vin. Se raportează la banii care vin la încasările care vin din proiectele pornite de Boc. Dar să ia capitol separat. Câte proiecte am pornit eu din 2012 până acum? Care e valoarea lor? Care e valoarea lor? Pentru că automat la un proiect nou pornit trebuie să vii și cu partea de cofinanțare. Dar el este un băiat foarte strâns la mână cât privește banul în investiții. Pe el interesează banul băgat în partea socială, de unde vine lui procentul ăla de 30%. Am scădem TVA-ul, da? La alimente. Da, o să vedem care e efectul și cu TVA-ul mai încolo. Peste o lună. Peste o lună, da. Și o să vedem efectul și peste jumătate de an. Deci, despre lucrurile astea trebuia să vorbească Ponta, sau mă așteptam ca la 3 ani de guvernare, exact cât a avut de altfel și guvernul Boc. Despre lucrurile astea, promisiunile care au stat la baza transferului de funcție. Și mai e un lucru foarte interesant, mi l-am adus aminte, să ne aducem aminte că în 2012 au venit la guvernare prin mișcările de stradă pe o temă, pe reforma în sănătate. Subiectul Haidar Afat, atunci au fost. Era o temă pornită din acea lege privind reforma în sănătate pe care președintele Băsescu a susținut-o. De acolo a plecat răsturnarea guvernului și la 3 ani de zile, domnule Chira, de reformă pontistă, să vedem cazul de la Curtea de Argeș, cu acel copil nevinovat, trecut din neglijența... Diagnosticat greșit de medici. Bun, s-a găsit și acolo acarul pe un, dar într-un stat civilizat,
primul care trebuia să-și pună demisia pe masă este ministrul sănătății. Punct. Nu, s-a căutat acarul pe un asistentul, medicul nu știu care și portarul, da? Și s-a rezolvat treaba. Cam asta este guvernul. Asta era soluția? Să-și dea demisia domnul ministru? Credeți că se rezolva ceva la Curtea de Argeș? Când sistemul ți este bolnav și nu-ți funcționează, cineva, și nu știu, prin demisie o văd o asumare, dacă vrei, da? Și demisia este o asumare, un gest de bărbăție. Domnule, nu am fost în stare să o fac, mi-am depus, o să vină altul în locul meu. Eu în 2012, dacă vă aduceți aminte, eram într-o funcție de director la Centrul de Informare. Centrul de Informare. O chestie care mă leagă așa sufletește, pentru că e o investiție pe care eu am trimis-o către Suceava. Că au ales alții să o așeze acolo, asta e altă treabă. Și am activat mai mult din plăcere câteva luni de zile acolo. În momentul când s-a schimbat structura Consiliului Județean, nici n-am așteptat să vină noul președinte să fie instalat, când a venit a găsit demisia mea pe masă. Pentru că am zis că n-am făcut parte din echipa aia, mi-am lăsat demisia și am plecat. Așa am considerat eu că este de cuvință, fără a o face public, n-a știut nimeni, mi-am văzut de treaba mea și mi-am dus. Dar în PSD sunteți mai vechi decât domnul Nechifor. Poftim? În PSD sunteți mai vechi decât domnul Nechifor. Vreau să știți prea bine cum am început cariera mea politică, iar zilele trecute, ieri dimineață, un coleg de-al noastră care făcea o revista presă la o televiziune alta decât... Concurentul, nu neapărat dușmană. Concurența noastră, da? Îmi făcea un trecut al meu politic prin nu știu câte partide. Deci, domnule Chira, m-am înscris în 97 într-un partid care se chema Partidul Social Democrat Român, când președinte era Sergiu Cunescu. Și dumneavoastră o știți, eram tineri, încercam să comunicăm. M-am trezit 2 ani mai târziu într-o fuziune dictată de centru și impusă de Alexandru Atanasiu în colaborare cu Adrian Năstase, formând o nouă structură, o nouă formațiune, un nou partid care se chema PSD-ul. Deci eu niciodată n-am fost în PDSR. Da? Am participat prin natura alianțelor care s-au făcut și au fost hotărâte la nivel de centru într-o nouă construcție. Am stat acolo și am încercat să îmi găsesc un culoar timp de vreo 6-7-8 ani de zile, cred că. În momentul când, după ani de muncă, și n-am stat degeaba, mi-am ruptoasele pe acolo. Când am văzut că după 8 ani de zile ăsta este meritul de a ți se anula voturi într-o campanie electorală de colegii tăi, lucruri despre care n-am vorbit și poate... Vă referiți la campania când dumneavoastră campania din 2008. Da, da. Vi s-au anulat de câte PSD? E o altă chestie care putem să o discutăm într-un alt anturaj. Când am văzut că lucrurile se nici după 8 ani de zile nu se pot duce pe un făgaș normal, am fost trimis, pot să spun că forțat, în funcția de secretar de stat, pentru că eu trebuia să fiu subprefect al județului, dar probabil rămânerea mea pe o funcție de subprefect era deranjat pe cineva. Recunosc că am găsit un colectiv, un alt fel de colectiv la nivel de minister al turismului cât am activat acolo, chiar dacă a fost o perioadă scurtă, dar era o altă viziune. Am decis să rămân acolo. Deci a fost a doua formațiune politică schimbată. Formațiune cu care de altfel era și vreau să spun că astăzi nu mă consider că aș fi plecat de acolo, pentru că eu am rămas într-o echipă, ceilalți au plecat în altă parte. Adică da? PDL-iști au plecat în altă parte? Ei au plecat în altă parte. Sunteți continuatorii PDL-ului? Nu. Sunt în aceeași echipă și ne vedem de construcția noastră proprie, domnule Chiran. Domnule Popovici, vă mulțumesc frumos, succes în activitatea noastră politică, vă așteptăm cu noi surprize. Cu cea mai mare plăcere. Domnule Tabarcea, așteptăm asta mult succes, mulțumesc pentru participarea la emisiune, domnul și domnilor. Aceasta a fost ora de politică de astăzi, sunt Mihai Chira, sper să ne vedem cu bine joi seara.